înviat. Nu vă temeți, zicea mesajul îngerului, pentru că știu că voi îl căutați pe Iisus. Ferice de tine și de familia ta, dacă în această vreme îl cauți pe Iisus, dacă căutările tale este Iisus, dacă căutările tale este Împărăția lui Dumnezeu, dacă trăiești pentru El, dacă ai făcut în viața ta un mod de viață de a-L căuta pe Iisus în fiecare zi. Când te-ai trezit, l-ai căutat pe El. Când ai plecat la serviciu, l-ai căutat pe El. Și fața ta, și vorbirea ta, și gândirea ta, că te decor, că tu-L cauți pe Iisus, ferice de tine. Zicea poetul unui poezii, nu mântuirea căutam, nici nu știam că am păcate, când spre stele mă avântam cu dorul din eternitate. Nu pe Iisus îl căutam, nici nu știam de mântuire. Spre nemărginire însetam, plângeam după desăvârșire. Când m-a privit în ochi divinul, mi-a despărțit viața în două și am început cu El de plin într-o făptură mea cea nouă. Dacă în această seară îl vei privi pe Iisus, viața ta se va da în două și vei trăi pentru El. Și nu te vei teme ca aceste femei. Dacă știi că casa ta, că soția ta, că copiii tăi îl caută pe Iisus, îl doresc pe Iisus, arde focul după Iisus. Nu poți să dormi, nu poți să stai liniștit, nu poți să te pui pe piarnă dacă n-ai făcut o rugăciune lui Iisus, dacă n-ai cântat o cântare spre slava Lui, dacă n-ai spus oamenilor despre El. Este momentul să lăsăm toate și să-L căutăm pe Iisus. Haideți să ne rugăm. Dacă nu mai este focul acesta în noi, dacă nu mai arde focul ca altă dată după Iisus, haideți să ne rugăm. Cel care face diferența este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și va aprinde în tine focul să-L cauți din nou pe Iisus. Pentru că de aceea Duhul Sfânt a venit în lumea noastră, în biserica noastră, să aprinde un foc după Iisus. Ca în ziua în care se va deschide stevilarele cerului, poarta dintr-un singur mărgăritar și se va prezenta Hristosul, să se bucure că tu îl cauți pe El, să nu te rușinezi în acea zi, să pășești spre Domnul, pentru că tu îl cauți pe Iisus. Fă din Iisus ținta priorității tale, fă de Iisus scopul vieții tale, caută pe El și vei vedea fericirea. Doamne, stăm înaintea prezenței Tale. Stăm înaintea